Salut, Andrei! Mă bucur că ai acceptat invitația mea la această discuție. Astăzi vom explora un subiect de mare interes în industria noastră și anume server-side tracking-ul și beneficiile sale în contextul digital de digital marketing. Însă, înainte să intrăm în detalii, aș vrea să le povestim celor care ne urmăresc puțin despre cum ne-am cunoscut și cine suntem. Noi ne-am întâlnit pe grupul de Google Ads România și la cursurile lui Simo Ahava de la Simmer, unde am descoperit că împărtășim aceeași pasiune pentru tracking și digital marketing. În timp ce discutam și schimbam impresii despre diverse aspecte ale tracking-ului, am realizat că amândoi am lucrat la mai multe implementări de proiecte de server-side tracking. Eu, de asemenea, am avut ocazia să lucrez pe diverse proiecte în acest domeniu, ajutând companiile să-și optimizeze strategiile de tracking și să facă tranziția spre un mediu de server-side. Andrei, îți mulțumesc că ai acceptat invitația. Eu Dacă mersi, poți mersi Alina. dacă poți să ne spui câteva cuvinte despre tine, despre firma ta și cum ai ajuns să te specializezi pe server-side tracking. Da, mersi frumos, mersi pentru invitație și în primul rând sper că această discuție să-i putem ajuta și pe alți antreprenori mai mici, mai mari să facă și acest pas sau măcar să vadă dacă merită să facă acest pas. Așa că o să povestesc un pic despre mine și cum am ajuns la server-side. Practic, am început în domeniul ăsta digital marketing în 2013 la o agenție din Paris, atunci locuiam în Franța, Publicis se numea, și atunci am făcut prima mea campanie AdWords la acea vreme, pentru cine mai ține minte, cuvinte cheie, zeci, sute, long tail, tot căutai variante și așa mai departe. Era destul de interesant, ca să zic așa, dar în cadrul acelei companii eram project manager junior și cumva la un moment dat am fost adus să fac să mă ocup de un setup, de un dashboard. Practic să aducem datele din diverse surse, la acea vreme era și Facebook organic destul de popular și funcționa, nu prea trebuia să faci multe reclame. AdWords-ul, e-mail, se făceau multe campanii și după aia alte parteneriate externe și cumva să vedem rezultatele într-un singur dashboard. Și așa am început cumva, să zic, a fost primul pas către partea aceasta de tracking, de date. Mi-a plăcut cum să integrez diverse surse și așa mai departe. După aceea am ajuns în pharma, deci cumva mai puțin B2C, mai mult B2B, tot în calitate de project manager, să zic că am avut un rol în Franța și pe aceea și în România. Iar acolo m-am ocupat mai mult de proiecte de site-uri, aplicații mobile. Am făcut cumva și intern, că încă erau la început acea companie, era încă la începutul digital marketingului și trebuia și echipele interne să se educe, să învețe niște lucruri, deci am fost și pe partea aceasta educațională un pic. Asta în ce an a fost, Andrei? 2014-2018. Dar mi-am dat seama la un moment dat că de firea mea sunt destul de curios și îmi place să testez lucruri, să intru și în tool-uri și așa mai departe, că nu prea mai avansam cum doream. Și atunci m-am gândit că ar fi interesant să devin freelancer. Cu soția ne-am mutat în Olanda și am zis, hai să, cu ocazia asta, să încerc. Și din 2019 am început să lucrez ca freelancer full-time pe partea de Facebook Ads și Google Ads. A venit pandemia, în fine, nu intru în toate detaliile, dar cu timpul, după ce am avut doi clienți, să zic așa, mai mari, două startup-uri, unde n-am făcut doar partea de achiziție, acolo am făcut chiar multe și bănuiesc că știi și tu sau ascultătorii noștri, urmăritorii noștri care poate unii au mai lucrat în startup-uri, știu că acolo faci chiar multe, vezi totul. Mi-am dat seama că îmi place din ce în ce mai mult partea aceasta de tracking. Acum ajungem prin 2022, 2021, 22, 23. La acea vreme eram interesant și de partea de dashboard-uri și așa mai departe. Vreau să vând unele și am zis hai să încerc pe Facebook. Și cum sunt așa curios și un pic perfecționist pe partea aceasta, am zis, măi, trebuie să am un tracking foarte bun, să duc conversiile acolo ca algoritmul să optimizeze.
Și apăruse acest iOS 14.5 sau cât era și Mhm. atunci toată beleaua cu acest Conversion API și așa mai departe. Și atunci am descoperit Stape, soluția Stape, tot căutând pe bloguri, prin Simo Ahava are blogul lui, acum poate scrie mai rar, dar la acea vreme scria foarte mult și destul de explicit Da, și cred că ne-a chiar am ajutat pe învățat toți. Da. multe. Da, da. Și după am testat, am făcut destule greșeli, pot să zic așa, chiar la început, chiar nici Stape, ca să fiu sincer, sau ce template-uri mi ofereau acolo în GTM nu erau toate tocmai bune, Da. mai apăreau dubluri, în fine, nu intru în detalii, dar mi-a plăcut. Și de atunci, din ce în ce mai mult m-am interesat pe subiect și în acele startup-uri am început să mă implic din ce în ce mai mult și pe partea de tracking. Aveam developer, dar ei cumva erau interesați de alte subiecte, n-aveau mereu timp de această parte și mi-am dat seama că, având un pic background-ul meu de marketing, dar plăcându-mi un pic și partea tehnică, pot să am un rol în Mhm. această Mhm. zonă. Și de un an și ceva, când s-au dus aceste proiecte, încerc din ce în ce mai mult să mă duc către partea de tracking și analiza datelor versus înainte full-time pe performance. Cam asta e obiectivul meu, iar acum sunt cam pe la 60% performance, 40% partea de tracking analiză, dar aș vrea să ajung 80% să am proiecte doar de tracking și de analiză de date și restul performance. Cam asta ar fi o introducere, sper că rapid. Da, super, Andrei, să știi că mă regăsesc și eu așa un pic în experiența ta și când ai zis că ai făcut tranziția full-time spre freelancing, pentru mine cel puțin și așa cu alți colegi cu care am vorbit, eu o numesc the leap of faith, că sari și nu știi, intri cu totul, să fii freelancer și cumva totul depinde de tine, cât de bine performezi, cum știi să ții relația cu clientul sau cu clienții, cum știi să abordezi situațiile, provocările, e destul de provocator, deci te felicit că ai reușit și Mersi știu că, frumos. da, Da, nu e ușor. da, în fiecare Um, zi, la fel ca și că, în tracking, mereu exact, sunt că challenge-uri și nu schimbări mai ai și siguranța aia, știi, dintr-o agenție, dintr-o firmă cu care lucrezi, ai o siguranță acolo. Când ești freelancer, deja trebuie să fii foarte bun ca să-ți meargă și să reușești. Deci, așa felicitări. e. Mersi. Da. Deci, prima întrebare ar fi dacă poți să ne explici pe scurt ce înseamnă tracking-ul server-side și cum diferă de tracking-ul tradițional de client-side. Da, o să am pregătit câteva slide-uri. Ia să dau să văd share la screen aici. Am zis și când se vede. Da, se vede. Așa, în primul rând, cred că trebuie definite trei elemente. Deci, practic, avem tracking-ul client-side, cel clasic, pe care îl cam au, sper, cam toate site-urile. După aia cel server-side, să zic server-side pur, și după aia în cadrul acestui tracking server-side mai avem ceva care se numește tagging server-side. Și înainte de a ajunge exact la diferențe și să explic, cred că ar fi important să spunem câteva definiții. Sper să nu fie prea tehnice, dar trebuie înțelese câteva elemente, pentru că altfel ne pierdem și cred că e bine să le definim înainte. Da, altfel nu înțelegem Prima, aceleași lucruri, da. da, prima, cea mai importantă, cred că ar fi, așa, aduc aminte niște concepte sau pentru unele persoane poate să le descopere, dar sunt foarte importante pentru a înțelege contextul de server-side. Cum funcționează, să zicem, internetul, partea web, practic aici o iau de la bază. Ce este o cerere sau un request, solicitare, nu știu cum se traduce în română, de obicei folosim engleză aici, HTTP. Deci, practic, avem un client care în discuția noastră cel mai adesea este navigatorul, deci userul care deschide un browser și intră pe un site. Acel browser al lui este un client care solicită către un server o resursă. Practic, intru pe site-ul tău, vreau să citesc un articol, am trimis din browserul meu către serverul unde este site-ul tău și primesc în schimb un răspuns, cel mai probabil articolul sau poze sau și așa mai departe ce ai acolo.
simplu. După aia, următorul răspuns. Mă aștept să primesc un răspuns. Sunt faimoasele coduri pentru cine a mai umblat sau s-a uitat prin consolă sau a ajuns pe o pagină care nu există, faimoasa eroare 404 și așa mai departe. Deci, practic, serverul trimite acest cod care indică modul în care reacționează la cererea primită din navigator, din browser, și după aceea, cum ziceam mai devreme, articol, poză, video și așa mai departe, în funcție de ce resursă a fost apelată. Clientul, că tot am vorbit de client, în contextul, acum încep să iau mai mult către partea practică, să zic așa, în contextul Google Tag Manager Server-Side, să zic așa, ce este un client, este un element, să zic așa, care e prezent într-un container. Deci container este tot ce vedeți voi când intrați în Tag Manager, deci să-l numim container, și acționează ca un punct de intrare. Deci, practic, toate datele care intră în server trec mai întâi prin acest client. E ca un intermediar. Și acest client face ca această cerere HTTP, care vine din partea de browser, să fie cumva tradusă într-un format accesibil acestui container din server-side și după aceea, prin tag-uri și așa mai departe, să trimitem informațiile unde dorim. Da, mai auzit conceptul ăsta de proxy. Unii spuneau că e ca și un fel de proxy, deci cred că... Da, am putea spune așa. Iar foarte important aici ar fi și conceptul de first party. O să tot vorbim de el și cred că mulți ați auzit și Google tot insistă și așa mai departe. În contextul nostru, să zic ce înțelegem prin first party, înseamnă că practic domeniul sau subdomeniul prin care browserul cumva comunică cu serverul să fie din același domeniu. Dar cred că aici e o schemă, ar ajuta mai bine să înțelegem. Uite, am luat site-ul tău, de exemplu. Zicem aici e o schemă simplistă. E site-ul tău, să zicem că trimitem un request HTTP de page view sau ceva de genul ăsta, că vedem o pagină. Și folosim un setup în server-side cu acest subdomeniu. Aici, când facem acest lucru, suntem în first party. Deci totul să fie prin acest, în engleză naked domain, dar în română nu știu cum ar suna ciudat, domeniu gol. Da. Domeniul principal, să zicem așa. Andrei, ai putea să ne detaliezi un pic mai mult care sunt diferențele dintre client-side și server-side și cum funcționează fiecare, să fie un pic mai pe înțelesul celor care ne urmăresc? Da, sigur. Am pregătit niște scheme, sper să fie destul de explicite. O să începem mai întâi cu client-side. Practic, un setup client-side clasic presupune în primul rând să aveți un site, bineînțeles, să aveți un data layer implementat în acel site și după aceea un Google Tag Manager. Practic, ce se va întâmpla? Avem site-ul vostru și destinațiile precum Facebook, Google Ads, Google Analytics, TikTok și așa mai departe. În cadrul acesta avem cookie-uri, first și third party. Când un utilizator este pe site, aceste librării vor fi apelate de către site, deci direct din browser, și vor încărca niște scripturi, se vor folosi niște cookies și așa mai departe. În Tag Manager aveți tagurile pe care le setați și în funcție de ce citiți aici în data layer, probabil cel mai simplu exemplu ar fi pentru un site de e-commerce, atunci când cineva adaugă un produs în coș, se va trimite acest request către librăriile, practic, de la fiecare platformă sau în funcție de ce alegeți, se va plasa un cookies și mai departe se trimit către serverele lor. Deci, practic, cumva direct din navigator, ca să zic așa, din navigatorul userilor, ajung până la urmă în destinația finală, serverele Google, Facebook, TikTok și așa mai departe, fără să mai treacă prin alt server până atunci. Direct de la voi până acolo. Și aici poate ar fi important să notăm
inițiezi cu aceste cookie-uri first și third party, pentru că bănuiesc că majoritatea aveți și efectuați reclame pe diverse platforme. Practic, luăm exemplu cu adăugarea în coș. Dacă cineva este pe Safari, într-un anumit context, se poate ca acel cookie să fie doar o zi. Sau, nu mai zic, și pe Brave, acolo e și mai deci destul de restrictiv și cu alte lucruri. Și, practic, dacă aveți niște reclame, sau chiar și din punct de vedere al analizei, și cineva, nu știu, umblă pe site, a venit de pe Google Ads sau Facebook Ads, să zic așa, și revine peste o săptămână, a ținut Poate minte să-și numele atribuie. site-ului, Da. dar nu o să știm că este atribuit către o platformă sau alta. Și atunci avem o problemă, avem două probleme, de fapt. În primul rând, nu putem să analizăm și, în al doilea rând, nici algoritmii nu pot optimiza destul de bine. Da. Și atunci a apărut adică a revenit la modă, că conceptul de server-side sau tracking pe server-side se poate face de mult, dar cumva în acest context a redevenit pertinent. Aș spune că odată cu iOS 14 lucrurile s-au înrăutățit un pic din punctul acesta de vedere, nu mai știu dacă a fost 2020-2021, undeva pe acolo. Aceasta este o parte. După aceea mai avem a doua parte legată de ad blockere, care sunt din ce în ce mai populare. Văzusem un raport în Europa, cam 20%. Nu știu în România cam care e utilizarea, dar în Europa de vest cam 20, chiar 30% se ducea în Germania și Franța. Practic ce înseamnă când cineva folosește un ad blocker și avem un tracking client-side, acesta nu există. Google Tag Manager nu se încarcă, este blank, să zic așa. Da, datele Deci, nu se trimit în da. platforme, deci clienții Deci trebuie să până la înțeleagă că 20% nu vedem. Exact. Și atunci avem două soluții, să zic așa. Tracking-ul server-side nativ, care e foarte simplu. Avem domeniul, deci practic site-ul pe care utilizatorul, și destinație. Se trimite direct. Un exemplu ar fi aici, dacă aveți un site WooCommerce sau Shopify, de exemplu în WooCommerce, știu că aveau niște funcționalități la un dat, se poate trimite direct din server către Facebook, de exemplu, prin faimosul Conversion API, deci se poate trimite direct. În contextul discuției de azi o să vorbesc mai mult de server-side tagging, pe care o să le explic acum. De ce? Pentru că, din punctul meu de vedere, este cumva mai potrivit pentru o audiență cât mai largă. Server-side tracking-ul nativ presupune să ai o echipă de developer destul de mare sau destul de bine pusă la punct, care să cunoască tehnologiile, să poată implementa și așa mai departe, ceea ce pentru multe business-uri, ce am observat, mici, medii, nu este mereu, Exact. nu sunt mereu disponibile aceste resurse. De aceea, recomandarea mea este mai mult să mergem pe concept de server-side tagging, pe care îl voi explica acum. Bun, revenim. Avem site-ul, avem data layer-ul și avem Google Tag Manager, partea de client-side. Aici mai avem acum niște cookie first party, dacă vă aduceți aminte ce explicasem inițial, cu acel domeniu subdomeniu. Avantajul aici, nu vom mai avea acele cookie third party, totul va fi într-un context first party, pentru că Google Tag Manager server-side se află pe un subdomeniu care împărtășește același domeniu. Deci suntem într-un context first party. Dacă e setat bine, asta e foarte important, tu știi mai bine că ai văzut mult mai multe conturi decât mine, dar dacă avem un setup bun, făcut de tine, de exemplu, pe partea de client, după aceea vom trimite aceste informații prin acele request-uri despre care vorbeam la început, către partea de server. Și acolo avem un client. Clientul cel mai clasic este Google Analytics 4, de exemplu. Și acesta va asculta toate request-urile venite de tipul GA4. Deci, practic, dacă aveți toate acele tag-uri setate acolo, pe toate le va asculta.
putem pune și filtre, dar zic by default pe toate le ascultă. Și ce face mai departe? Printr-un mod securizat, deci asta e alt avantaj pe care nu l-am spus înainte, îl spun acum, practic nu în client-side, în fine, niște actori un pic răi pot vedea ce se trimite, pot fura date și așa mai departe. Aici, dacă nu avem acces la server, bineînțeles, dacă e și contul bine securizat, se va trimite către platforme fără să mai poată altcineva să citească și, iar un avantaj important, putem să decidem noi ce trimitem. Pentru că atunci când suntem în client-side, prin diverse scripturi și așa mai departe, se mai pot adăuga și alte informații pe care noi nu le știm. Deci, practic, platformele pot vedea și alte lucruri pe care poate nu le-am dori. Aici alegem noi, avem, să zic așa, mâna, putem alege exact ce dorim să trimitem și se trimite aceste request-uri direct la serverele Facebook, Google, TikTok, Google Analytics și așa mai departe. Și ca să închei cu partea aceasta de explicație, probabil pentru mine cel puțin cel mai mare avantaj sau potențial pentru a face o implementare server-side este aceasta. Putem adăuga și date suplimentare. Până acum, înainte să adăugăm aceste date, practic, cumva ce am câștigat? În securitate, va trimitem mai multe date, că nu mai avem aceste probleme cu adblockere și așa mai departe. Dar atât. Aici devine interesant din punct de vedere al marketingului, pentru că putem adăuga date suplimentare. De exemplu, putem implementa acel faimos POAS, pentru cine a auzit, sau diverse atribute despre clienți. Putem face și offline conversion prin acest și așa mai departe. Multe posibilități, o să mai vorbesc la final, dar aici mi se pare că devine interesant, pentru că practic putem construi sistemul nostru, să zicem, de flux de date pe care îl dorim. Ceea ce în client-side este ceva mai greu. Da, mulțumesc, Andrei, ai punctat foarte bine și în detaliu. Dacă ai putea acum să ne zici așa, pe scurt, care sunt principalele avantaje ale unui tracking server-side? Așa, pe scurt, aș vrea 3. În primul rând, probabil cel mai interesant pentru oamenii de business sau de marketing, din ce am observat eu și din alte discuții și cu alte persoane, că putem vedea până la 30% mai multe conversii măsurabile în platforme, ceea ce este ceva, pentru că mai multe date, algoritmi care optimizează mai bine și implicit restul rămânând egal, șansele să scadă costul per achiziție devin mult mai importante. Și aș zice, dincolo de aceste aspecte pur marketing, să zic așa, unul foarte important este cel legat de complianță și control al datelor. Am zis un pic de control, că practic alegem noi exact ce vrem să trimitem, poate către Facebook vrem să trimitem e-mail-ul, către Google nu și așa mai departe. Și complianța pentru că citim legislația GDPR, să zicem, sau alte legislații de data privacy și avem controlul pentru a le respecta exact. Nu o să intru în detalii aici, dar avem, practic, se leagă cele două. Avem controlul să trimitem exact ce este voie în legătură cu aceste legislații. Da, cred că aici ar veni foarte bine întrebarea care o am. Deci, în contextul tracking-ului server-side, mulți utilizatori, mulți clienți, cred că pot ocoli anumite cerințe legate de consimțământ și confidențialitatea datelor. Totuși, deci știm că Google Consent Mod V2 e obligatoriu din martie pentru toți cei care utilizează serviciile Google, Google Analytics 4, Google Ads. Ne poți explica de ce e important să implementăm corect acest Google Consent Mod și de ce nu putem ocoli partea asta de Google Consent Mod dacă utilizăm soluții de tip server-side Google Tag Manager? Deci se poate ocoli sau nu partea asta de Google Consent Mod dacă utilizăm server-side Google Tag Manager? Da. Sunt două aspecte, cel să zic un pic marketing tehnic legat de platformă și cel legal. Din punct de vedere legal, nu sunt o persoană, să zic, cu studii în domeniu, dar ce zic singur, nu ocoliți legea. Asta este primul sfat, respectați legea.
Deci dacă legea spune că trebuie să avem acest consimțământ, ne place, nu le place, asta este, trebuie să-l avem pus la punct. Iar legat de partea tehnică, marketing, consent mode, nu, pentru că acele, practic, ce trimitem noi din server-side ajung către platforme, deci nu trimitem în altă parte, ele tot către platformele Google ajung și ele văd. Este sau nu este semnalul primit sau nu. Și atunci, practic, singura ce nu se vede este ce se întâmplă cumva în navigator, deci practic toată infrastructura pe care avem în server-side aceea nu se va vedea, dar după aceea când ajunge la destinație se vede. Deci nu se poate ocoli, practic. Da, cumva Este de preconcepută. Persoanele care ne ascultă ar trebui să înțeleagă că e foarte important cum este implementat acest Google Consent Mode, inclusiv la nivel de client, ce semnale trimite și iarăși toate Google Tag-urile au implicit în ele această capabilitate să citească semnalele care noi le trimitem de consent. Dacă semnalele sunt denied, degeaba utilizăm server-side Google Tag Manager, ele se vor duce mai departe tot denied, deci nu ocolim, nu facem minuni pe partea asta și, da, cum zice Andrei, consultați și cel care vă implementează tot timpul o să vă ofere soluțiile tehnice, nu neapărat o să fie un consultant pe parte legală, GDPR și așa mai departe. Pentru asta să apelați la cineva pe parte de legal. Nu cereți de la echipa de tracking să vă ofere consultanță de GDPR. Andrei, unii clienți cred că dacă au implementat server-side Google Tag Manager pot să renunțe complet la partea de client-side. Crezi că server-side Google Tag Manager înlocuiește complet partea asta de client sau mai degrabă îl completează? Și care sunt principale provocări pe care le întâmpini în momentul în care cineva îți cere să implementezi server-side tracking și cum încerci să depășești aceste provocări? Da, este o întrebare foarte bună și aș răspunde cumva într-un context de evoluție a lucrurilor. În primul rând, cine ar dori să implementeze acum server-side, aș zice că nu poate să renunțe la partea client-side, pentru că de acolo, cum explicam mai devreme, se trimit acele request-uri. Deci, dau un exemplu concret, că e mereu mai simplu, revin la cel add to cart, trimitem acel tag, dar îl trimitem către server-side, să zic așa, către clientul care va citi acel eveniment din client. Deci avem nevoie, deci încă avem nevoie și avem nevoie și de faimosul data layer. Deci, practic, nu putem renunța încă la client-side. Acum mai vine o nuanță aici. În teorie, putem să trimitem aceste evenimente și din altă parte. Deci am putea și fără acel data layer, putem trimite direct către, că e un server, deci are acest endpoint, să zicem așa. Dacă citim altfel add to cart sau alt eveniment, putem să trimitem în server-side. Dar cumva lucrurile se complică și, cum ziceam, în evoluție, deci deocamdată aș rămâne la această parte în care avem nevoie de client-side. Și revenind la provocare, este strict legat de acest lucru. De cele mai multe ori, cred că deci, anul acesta vreo 60 de conturi am văzut și eu. 90% aveau o problemă, tot aveau undeva. 60% aveau probleme destul de mari. Deci dacă setup-ul din client-side are probleme, având în vedere că trimitem de acolo către clientul care e în server, citim prost, trimitem mai departe prost. Deci, practic, nu, asta e prima provocare, să reparăm ce există acolo. Da. Deci vine un client cu o solicitare de server-side tracking și îți dai seama că, de fapt, clientul are nevoie de ambele. Are nevoie și de setarea pe partea de client, apoi poate să treacă mai departe. Exact. După aceea mai este o provocare specifică server-side tag manager, să zic așa, în care când apar lucruri noi în domeniu, cum ar fi și consentul, inițial lucrurile se mișcă un pic mai greu, adică în partea de client-side lucrurile se mișcă repede, apar și soluțiile se pot implementa. În server-side trebuie să le cauți,
comunitatea este și mai mică, aș zice, poate, și până se găsește o soluție publică, să zic așa, trebuie tu să specialistul sau persoana interesată de server-side tagging să găsească soluția. Asta e altă provocare care uneori e interesantă. Mie îmi place că mereu, dacă ești o fire curioasă, trebuie să găsești soluții. Și a treia provocare, aș zice, și e destul de importantă, să zic așa, este estimarea complexității, exact, da, care asta de fapt vine înainte de toate, dar este o provocare, pentru că în funcție de platformele de e-commerce sau dacă nu sunt e-commerce, și o să mai vorbim despre asta mai încolo, poate, iar alte probleme și așa mai departe. De client, de echipa da. lui, depinzi de accese, da, și unii sunt mai proactivi, alții mai puțin. Ai putea să ne dai câteva exemple de clienți la care ai făcut trecerea spre server-side tracking și ce rezultate au obținut ei cu această implementare? Da, sigur că da. Din păcate nu pot să le dau numele, avem clauze de confidențialitate. Mi-ar fi plăcut, dar asta este. În schimb, putem să ne uităm pe niște date interesante, aș zice eu. Stai să dau din nou share la screen, să-mi zici când se vede. Da, se vede. Așa, asta este un impact clasic. N-am vorbit, dar foarte interesant, ar fi bine să punctez acum înainte să vorbesc despre aceste date. De obicei, într-o implementare de server-side prin Google Tag Manager, la început mergem în paralel, adică mai păstrăm și tracking-ul client ca să vedem diferențe, traficul direct, unassigned și așa mai departe, să ne asigurăm că totul merge ok și după un timp, recomandarea ar fi totuși să trecem full pe server-side ca să beneficiem și de partea aceasta în care nu mai încărcăm librării JavaScript în site în plus. Adică să avem dubluri, cum ar veni, și practic ușurăm, cum zici tu, avem și viteză mai mare. Am aici, acesta e un caz tipic, mergem în paralel și ce vedem? În primul rând vedem mai multe date și apar, practic, putem citi mai multe informații, mai mulți useri vizibili, înseamnă, cum ziceam, date mai multe, analiză mai clară și potențial după aia de a lua decizii mai bune pentru business. Acesta este un prim avantaj pe care l-aș zice, acesta legat de date. După aceea, dacă am merge pe partea de marketing, ce am observat la un exemplu, acesta era un client în domeniul echipamente do-it-yourself sau în acestea, bormașini și așa mai departe, pentru profesioniști. 95% concordanță între date, ce vedem în Google Analytics 4 și CRM, aici mă refer la conversii. Înainte, de obicei ce văd un client-side bun, poate să ajungă la 90%, dar multe am văzut că sunt pe la 80%, uneori am avut și la 70%, în fine, dar concluzia este că aduce mai multe date, iar în cazul acesta, toate lucrurile rămân egale, pe un interval totuși de 2 luni, las un interval mai mare ca să fie mai multe date și să fie semnificativ statistic, nu așa doar de pe o zi pe alta, uite ce s-a întâmplat. Și costul per achiziție a scăzut. Și acest lucru l-am mai observat și la alți clienți care au ads, de obicei scade costul per achiziție de nou client. După aceea ROAS și așa mai departe, intervin alte lucruri, dar fix pe costul de reachiziție, da, scade pentru că avem mai multe date și algoritmul poate să optimizeze mai bine. Și alt exemplu, aici e un client cu LED-uri. Acesta e un site Shopify. Aici, inițial, era destul de problematic pentru că concordanța între Google Analytics și Shopify era de 50%, deci foarte... În fine, erau multe aplicații, erau și dubluri, era problematic, dar am ajuns la 90% și partea bună, ei rulau doar Google Ads, că erau chiar toate vizibile în Google Ads. Și alt punct foarte interesant legat de Shopify,
Bine, acest exemplu aceste date sunt pentru perioada noiembrie anul trecut, ianuarie anul acesta, dar cel puțin la vremea aceea am testat și CAPI, pentru că au și Shopify, soluția lor nativă, și comparativ cu cea din server-side implementată de mine și am observat că cea implementată de mine prin server-side duceam 90% vizibile meta, în timp ce cea nativă Shopify doar 50%. Acum, Da. poate s-au mai îmbunătățit, am văzut și Nu, cazuri mai deloc. bune, dar Deloc. Eu pot să zic da. caz concret de la mine. Chiar săptămânile trecute am avut o implementare pe Shopify și aplicația nativă de la Facebook are probleme grave, în sensul că sunt multe zile în care partea asta de copy nici nu funcționează deloc pe aplicația nativă, nu trimitea bine ID-ul produselor, deci și în cazul clientului meu au renunțat complet Da. la aplicație și am văzut în comunitate, am căutat și foarte mulți întâmpină provocări cu această aplicație de Meta. Deci datele, fiind ceva gratuit, Da, acum da, asta e mereu o discuție, poate pentru alt video. Ce faci? da, Mergi prin Tag Manager sau ceva custom sau mergi printr-o aplicație gratis sau plătită? Ce aș vrea să punctez da, aici, un singur lucru, strict de speța noastră, este acesta. Când decideți într-o aplicație gratuită sau plătită sau prin server-side GTM sau GTM simplu, principala diferență este cumva controlul. Dacă apar probleme, dacă folosești o aplicație, greu de văzut de unde trebuie să vine apelați la problema, apelați suport. la suport, Atât. dacă e disponibil, dacă nu e, rămâne de văzut. În schimb, când avem configurația noastră, ne uităm pe loguri, diverse lucruri, testăm și putem identifica noi, avem controlul asupra identificării problemei. Cam acesta ar fi punctul important aici. Deci, ca să rezum, mai multe conversii și costul per achiziție care devine mai mic. Cam asta ar fi principalele efecte benefice, să zic așa, care apar. Da, în ce tip de scenarii sau industrii crezi tu că e cel mai mare potențial pentru utilizarea de acestui tip de tracking server-side? Da, în primul rând, aș zice e-commerce, cumva și am urmărit Da, evoluția server-side prin GTM și cam așa s-au dezvoltat lucrurile, pornise și cu apariția GA4, când era în beta, data layer-ul și așa mai departe, poate ți-aduce aminte, erau probleme la început, în fine. Dar aș zice e-commerce, iar fi în general, deci cam orice magazin care vinde online poate să beneficieze de server-side, dar potențialul cel mai mare sau avantajele care vin, dacă ne gândim la ce ziceam mai devreme de acel cost per achiziție mai mic, se vede la cine face volum. Că una e să 100 de clienți noi într-o lună și ai câștigat 5 lei per client și una dacă ai 1000 sau dacă e diferența mai mare și așa mai departe. Deci cu cât faci volumul mai mare, cu atât avantajul mai, incremental, să zic așa, de acel delta este mai considerabil. Cam asta ar fi legat de potențial. da. Am observat că setarea unui server-side tracking poate implica și costuri semnificative. Cum crezi că ar trebui să planifice o companie aceste costuri și ce trebuie să ia în considerare? Da, păi înainte de implementare, pentru că știm soluțiile sunt interesante, uneori ne fură ochii, să zic așa, trebuie să avem și o mică planificare și aș zice câteva întrebări mai strategice, să încercăm să răspundem la ele sau cel puțin să ne gândim. Și mă gândeam așa, în primul și în primul rând, m-aș uita, avem o problemă de tracking sau nu, adică dacă luăm ceva foarte simplu, comparăm backend-ul cu Google Analytics, câte conversii vedem, câte ordere vedem acolo, care e match-ul, 50, 80, 90%. Dacă e 90%, facem ceva volum, să zicem, încă merge cu client-side, poate nu avem Da, încă nevoie. Asta ar fi o idee. Alta ar fi, poate ce dorim să măsurăm.
ce dorim exact să analizăm. Putem prin client side să analizăm tot ce dorim? Oare mai avem nevoie și de alte surse să adăugăm la setup-ul de client side, cum ar fi ce avem în CRM și așa mai departe? Dacă da, poate ar fi interesant cumva să trimitem din CRM în server side și de acolo direct către destinațiile pe care dorim, în loc să avem mai multe flow-uri și așa mai departe. Adică sunt niște întrebări mai mult tot așa un pic strategice despre ce exact avem nevoie în materie de date. După aceea una destul de standard, zic așa, ce canale de achiziție folosim, pentru că dacă avem un singur canal sau 4, lucrurile se pot un pic complica și această întrebare aș pune-o, adică ultima ar fi o discuție și internă, dar și cu specialistul sau persoana în intern care ar fi în măsură să implementeze server-side, ce putem obține noi de fapt suplimentar prin server-side. Ca așa să vedem tot costul cu infrastructura, resursele și așa mai departe, dacă are un potențial sau nu. Și cam așa aș zice pentru început. Deja dacă explorăm aceste întrebări, ne permite să avem o idee dacă mergem mai departe cu planificarea unui proiect sau mai așteptăm. Da, de exemplu, pentru o companie mai mică sau cu un site cu un trafic mai redus, ce soluții crezi că există pentru a beneficia de server-side fără a depăși bugetul? Da, păi în primul rând la aceste companii problema cea mai mare apare nu neapărat în analiză de date, pentru că și dacă sunt date mai puține, cu consens și așa mai departe, datele observabile sau nu, nici nu putem avea date modelizate, cumva și analiza e mai nu așa, să zic, nu avem ce să analizăm așa în detaliu. Dar problema intervine mai ales la Facebook, de când cu acel iOS revin, și la Facebook chiar e important să avem și o soluție de CAPI, cumva dacă suntem doar cu pixelul, avem o problemă și atunci trebuie să găsim o soluție pentru a implementa acel CAPI. Sunt și multe aplicații cu avantaje și dezavantaje, ce mai spuneam. În schimb, eu aș recomanda, și o să punem poate și un link în video, o soluție de la Stape. Deci Stape, care au practic două produse, această infrastructură de server-side clasic, dar au și acest CAPI Gateway, îl numesc ei, o soluție destul de simplu de implementat, fără să fie nevoie de prea multe cunoștințe tehnice și cumva umple acest gol lăsat între complexitatea mai mare a unui setup server-side și avea doar pixelul. Și mai ales funcționează destul de bine și nu e nevoie de alt plugin și așa mai departe. Și poate să facă de duplicare evenimentelor, nu o să mai intru în detalii, dar să zic, e mai robustă și prețul e, țin minte, în jur de 10 euro sau $10 pe lună, ceea ce nu e foarte mult. Dacă nu suntem mulțumiți și vrem mai mult control, într-adevăr putem trece la un setup server-side mai complex, dar deja pentru cei mici acesta ar fi un început și recomand cu căldură. Există cazuri în care tracking-ul server-side nu îl recomanzi? Dacă da, ai putea să ne zici în ce cazuri nu recomanzi un tracking server-side? Da, și vedea câteva, mai degrabă aș zice invers, nu că nu recomand server-side, ci mai degrabă rămân pe client-side. Unul este când e bugetul restrâns, când sunt probleme, marjele nu sunt foarte mari, nici vânzări prea mari, server-side e ultimul lucru Exact. la care acel business trebuie să se uite. Asta ar fi una. Și alta, cred că dincolo de acest CAPI sau dincolo de beneficiu pe care îl vedem clar legat de optimizarea în platforme, duce mai multe date și optimizează mai bine, cred că dacă vorbim de companii care nu exploatează datele așa mult, n-au timp sau n-au resursele sau nu e neapărat prioritar, nu aș recomanda. Deci cred că
un pic de maturitate sau cel puțin o analiză standard, folosirea analytics, măcar la nivel standard, anumitor rapoarte, este nevoie de a avea această cultură în companie sau afacere, fie că e mică, înainte de a trece la o soluție care, de fapt, poate ajuta la creșterea acestor capabilități. Ce să creștem dacă nu avem ce crește? Așa că de aceea Exact. nu, în aceste cazuri nu aș recomanda. Cred că am mai putea să punctăm ceva ce acum îmi vine așa în minte, că nu știu dacă se înțelege exact sau dacă urmăritorii înțeleg. Deci în momentul în care tu dorești să-ți faci promovare online și să vezi datele în platforme, respectiv în Google Analytics, în Google, îți instalezi aceste coduri de tracking pe site, îți pui, deci ori ți le instalezi direct în codul site-ului, ori ți le pui prin Google Tag Manager, dar în momentul în care tu vrei să treci la server-side tracking, pe lângă să-ți faci containerul ăsta de Google Tag Manager server-side, va trebui să găsești o soluție de server care să-ți facă. Deci asta trebuie să întreagă clienții, plătită, bineînțeles, și avem anumite opțiuni. Cele mai populare sunt Google Cloud, AWS, și Da, apoi avem Stape, cele Stape, Taggers, Tails Addingwell, Addingwell, și Tagoal în avem și, România. da, o soluție românească, nu am testat-o încă, dar cumva clienții trebuie să înțeleagă că ei, pe lângă asta, deci trebuie să apeleze la o soluție. Soluția la care apelează vine și ea cu avantaje și anumite limitări, unele au anumite limitări, trebuie să înțeleagă așa, și la care ei plătesc lunar pentru această soluție. Dacă e server, trebuie să apelezi la Da, niște deci resurse. cumva, da, cumva clienții trebuie să înțeleagă asta, dar ce e cel mai important e implementarea. Dacă implementarea e făcută corect sau nu. Și implementarea e cel mai complex lucru de făcut. De asta implementarea are un cost mai mare. De obicei se plătește o singură dată partea de implementări și apoi plătiți doar mentenanța și costul lunar la soluția de server aleasă. Și în funcție de nevoile voastre, specialistul, respectiv Andrei sau oricine colaborați, Sau Alina? vă recomandă soluția potrivită pentru voi și vă spune care ar fi costul în funcție de câte date vreți să trimiteți acolo, în ce platforme vreți să trimiteți datele. Deci, Sau câte cumva, site-uri, dacă una exact, e să câte ai un site site-uri, localizat într-o limbă și exact, alta să ai un site în 10 țări. exact, cumva să înțeleagă audiența că bine, astea sunt costuri care vin și cel mai mult, deci dacă cineva vă cere un cost foarte mic pentru implementări, ar trebui să vă puneți două întrebări. Ori nu știe să facă implementarea, nu știe ce implică o implementare și dacă costul e prea mic sau e chiar gratuit, mai mult ca sigur, deci 99% că nu va fi făcută corect și nu veți beneficia cu nimic de acea De implementare avantaje, server-side. da. Da, Acum n-a fost scopul discuției. Dacă e interes, putem da. să facem și un mic demo la un moment dat. De exemplu, un mic demo ar fi, cred că în 10 minute se poate face o implementare server-side în care avem câteva taguri în Mhm. client-side, doar clientul, punem un singur client și merge, dar trimite Exact. ce nu știm, trimite și Nu bune și ajută rele. pe Dar nimeni, da, se poate face destul de rapid. Complexitatea vine din ce ai zis și mai ales revenind la ce ziceam mai devreme, acel control. Deci, practic, trimitem, ce trimitem, cum trimitem, cu ce îmbogățim și așa mai departe. Și aceste lucruri cauzează un efect de complexitate și de aici și costul care da, variază, arată da. complexitatea. Andrei, cum vezi tu evoluția tracking-ului în următorii ani? Crezi că tracking-ul server-side va deveni noul standard în industria noastră? Da, este o întrebare foarte bună. Ce vedem de când cu, aș zice așa, aceste restricții ale browserilor, cum ar fi Safari, celebrul ITP și așa mai departe, adblockere, GDPR-ul, ce mai era anul acesta, acel
DMA sau nu mai știu, așa. Da, Deci și și, noi în și Europa suntem da, afectați maxim. da. Deci, practic, avem legislația pe de-o parte, după aia comportamentul userilor care sunt sau o parte mai interesați de partea asta de privacy și cealaltă și industria în sine, cum ar fi Apple, nu o să comentez în fine aici, dar așa, avem server-side într-un fel care pare să fie o soluție, dar unde e problema? Pentru că pare să fie uneori și o luptă de așoarece și pisica, pentru că și ad blockerele, dacă dau doar exemplu ad blockerele, pot deveni mai bune și pe aia tot găsesc, chiar dacă ai server-side, tot găsesc cumva că l-ai pus și atunci iar găsim niște soluții să nu găsească și așa mai departe. Deci această cursă nu știu, nu cred că e neapărat, adică dacă scopul server-side-ului este doar de a depăși aceste ad blockere, cred că e destul de limitativ, aș zice. Cred că dacă acesta este scopul, probabil și cu datele acestea first party trimise, acest enhanced conversion și așa mai departe, par să fie o soluție. Din punct de vedere etic, mie nu mi se pare normal, pentru că platformele, în fine, îți iau bani ca să le dai, deci practic ca marketar, deci tu marketar, ok, ai luat consentul, dar ai consentul, trimiți datele acele de e-mail și așa să facă match-ul gratis, nu ce gratis, că dai și bani ca să poți lua reclame și ele ce dau la schimb? Niciun discount, nimic, deci nu mi se pare. Creează așa acele, în fine, enclave de date, să zic așa, deci nu mi se pare neapărat corect. Și atunci cred că suntem la un punct de cotitură cumva în industrie să vedem pe ce cale o luăm. Așa, aș zice server-side este una din soluții, dar nu cred că, adică că va fi singura, cred că vor fi și altele, rămâne de văzut. Dar cert este că server-side aduce acest beneficiu și poate o să pot da share acum, acest beneficiu de a îmbogăți datele și a construi niște lucruri foarte interesante și aici aș vrea să punctez acestea. De exemplu, putem să implementăm acest POAS, practic să trimitem către platforme precum Google profitul per produs, marja per produs, fără a mai fi nevoie să folosim altul extern. Asta una. După Da, deci aia, pentru cine nu știe da, POAS, deci ROAS înseamnă Return on Ad Spend, POAS e Profit on Ad Spend. Deci, ca și... așa, da, foarte, foarte important, mersi. După aceea, iar aici e ceva mai avansat. Putem construi un CDP, deci o platformă de date personalizate. Nu o să intru în toate detalii, dar așa, ce mai ziceam și aici. Uneori, ai văzut și tu, sunt probleme în data layer. Poate nu se iau informații care trebuie, nu s-a pus codul la zi în backend și poate nu trimite data layer-ul ce trebuie. Putem să îmbogățim, putem să rectificăm sau anumite date, putem să le trimitem direct din CRM, să evităm aceste erori. Și aici, ceva ce analizez acum, un pic partea tehnică, încă, nu știu, caut un client care aș putea implementa așa ceva, dar ar fi foarte interesant. Se poate construi un model predictiv de LTV. Deci, practic, când un client nou cumpără, tu știi lifetime value, adică și aici poate trebuie o mică definiție pentru cine nu știe, este valoarea unui client nou pe parcursul, să zic, Unei duratei de perioade mai viață lungi, da. lungi. Da. Deci pe 3 ani, să zicem, dacă ai în medie un client care cumpără timp de 3 ani de la tine sau 4 ani, de câte ori cumpără pe an, frecvența de cumpărare, cam care este coșul mediu și așa mai departe. Și asta e valoarea totală. O știm istoric, o știm ca o medie per toți clienții, să zic așa, atunci când avem un client nou. Dar putem construi, dacă avem destule date, un model prin care, în funcție de diverse date demografice și așa mai departe și similarități, putem crea niște clustere și folosind și modele de AI, Google Cloud oferă aceste lucruri, putem și prezice. Deci, practic,
ce putem face la un moment dat, dacă chiar ajungem acolo, am putea, în teorie, să optimizăm în Google direct pentru clienți cu potențial pe termen lung. Mhm. Sunt lucruri destul de interesante, zic eu, ca aceste capabilități și dincolo de ce vorbeam la început, acele ad blockere, durata cookie-urilor și așa mai departe, valoarea este mult mai mare aici. Pentru că, ok, nu vedem 5%, 10% din useri, dar pentru cei pe care îi vedem, cumva optimizăm cel mai bine și aici cred că se va face diferența. Mulțumesc, Andrei, pentru că ai împărtășit din experiența ta. Cred că discuția de azi ne-a oferit o perspectivă clară asupra beneficiilor, dar și a provocărilor tracking-ului server-side. Pentru cei care crezi că sunt interesați de subiect, ce resurse sau cursuri ai recomanda pentru a aprofunda cunoștințele despre tracking-ul server-side? Știu că nu sunt foarte multe, de aia dacă ai putea să recomanzi câteva resurse care te-au ajutat și pe tine. Sigur. În primul rând, cred că în română ar trebui să facem ceva, Da, nu prea este nimic. dar în engleză ar fi mai multe, dar două pe care le-aș recomanda cu căldură, din două perspective. Una, să zic, plătită, structurată și una gratis, un pic mai organic, să zic așa. O să încep cu cea gratis. Practic, Stape au un blog destul de bun în care punctează diverse informații, chiar și acesta despre care ziceam cu LTV au dat câteva elemente. După aceea, când apar lucruri noi, mai spun cum a fost acel consens și așa mai departe. Deci, dincolo de partea pur tehnică, deși orientat un pic tehnic, au și cumva poți să explorezi. Blogul lor, prin informațiile scrise, te ajută să explorezi capabilități și ce ai mai putea face. Iar pentru partea fix tehnică, dacă, nu știu, să zicem că ați implementat deja în client-side mai multe și considerați că aveți o experiență destul de ok și ați vrea să încercați server-side, ați urmărit niște tutoriale, să zic așa, dar când e un test sau de obicei live, când test a mers bine, apar probleme. Nu știu, de exemplu, aoleu, a crescut traficul unassigned. Ce se întâmplă? Ce se întâmplă? Chestii de genul. De ce? Se poate merge în comunitatea aceasta și întrebat și primim răspunsuri, uneori da, uneori nu, de cele mai multe ori da. Fiind gratis, nu este poate răspuns, să zic, cel mai ușor de implementat, dar dă o direcție și este de ajutor. Și Ajută. din trial and error cumva ne perfecționăm. După aceea, dacă vreți mai mult sau vreți cumva înainte să începeți sau poate deja ați făcut o configurare două, dar simțiți că ceva scârție sau ar mai trebui optimizat și așa mai departe, aș recomanda Tim Simmer, deci nu doar blogul lui Simo Ahava, ci pur și simplu site-ul lui unde oferă cursuri. Are un curs dedicat pe server-side tagging. Este un curs, aș zice, potrivit începător mediu, așa, deci cine este destul de avansat, aș zice că poate nu e... Cumva cine e avansat, el va crea cursul, să zic așa. Deci persoane care sunt foarte avansate, cumva testează prin trial and error și după aia ajută Da, pe și alții. de obicei au și lucruri mai specifice. Exact. Da. Dar pentru persoanele, să zic, începătoare, nivel mediu, intermediar, este un curs foarte folositor, l-am urmărit și eu și dincolo de ce te învață tehnic și concret, conceptele. E foarte important să înțelegi niște concepte, ideea, filozofia, un pic deși nu o zice direct, dar cumva, tot urmărind cursul, asta am apreciat foarte mult, îți dă o idee de ansamblu și o filozofie a server-side-ului și zic sincer, înainte chiar eram destul de orientat pe partea pur marketing practică, scadem costul per conversie, ad blocker și așa mai departe, dar testând, jucându-mă un pic cu configurațiile și urmărind acest curs, mai ales mi-am dat seama că e mai mult de atât.
atunci acolo obținem multă valoare și putem avea și, pot apărea idei și așa mai departe și chiar recomand și e și o comunitate internă, acolo se pot pune întrebări și chiar recomand acest curs. Altele nu știu, poate ori mai fi pe Udemy, nu știu, nu prea am fost fan Udemy în general, dar... Da, cred că mai este cursul lui Julius de la Analytics Mania, în care în cursul de Google Tag Manager pentru avansați are și o parte de server-side tracking, implementarea cu Stay, cum se face, ceva mai basic, cum zici tu. Dar aici da, e și asta este, cu Cloud dar nu Run, este, scuze, da. da, nu este Ca o foarte paranteză, in-depth. da. Da, e ceva mai general, cred că cel de la Simo Haba e mai pur pe server-side decât, Da, dar aici... ai inclus o parte, da. Exact, și ce aș puncta, scuze că te întrerupt aici, este că sunt destul de mult detaliate și partea de cloud. Și cumva, Și putem face un setup printr-un SaaS ca Stay, Tagger, Tagua și mai departe, facem setup-ul, dar ce se întâmplă exact acolo nu înțelegem 100%. Zicem, da, e bine, dar o fi bine, nu o fi bine și așa mai departe. Dacă urmărim cursul și încercăm să facem și un setup în Google Cloud, înțelegem niște concepte mai load balancer, în fine, legate de server și chiar dacă după aceea nu vom folosi Google Cloud și așa mai departe, ne ajută pe viitor să putem decide când merită și când nu merită, să mergem pe Google Cloud sau printr-un SaaS, ce ziceai mai devreme, și dacă înțelegi conceptele, poți și în implementare după aia să-ți dai seama de ce se întâmplă asta, de ce merge, de ce nu merge, cum repar și așa mai departe. Deci aici ar mai fi un avantaj. Da, încă o dată, mulțumesc foarte, foarte mult, Andrei. A fost o plăcere să discutăm și sper că o să mai avem ocazia să colaborăm și pe alte proiecte interesante. Deci, ca și concluzie, implementarea corectă a tracking-ului, fiecare client-side sau server-side, va continua, din punctul nostru de vedere, să fie unul dintre cele mai importante aspecte de setat când îți decizi strategia de digital și ce face diferența dintre o companie care are succes în online și care nu, mai ales în era noastră digitală în care totul funcționează automat pe bază de mașini. Cu AI-ul, da. Până data viitoare, vă dorim tuturor spor la tracking, la optimizarea campaniilor de ads și la creșterea rezultatelor de business. Mersi frumos, mersi de invitație și da, sper să ne mai auzim pe curând și dacă există interes, mai putem discuta. E un subiect care îmi place foarte mult, din ce în ce mai mult și cu plăcere, dacă mai e nevoie și se dorește, pot reveni, sunt disponibil. Super, și dacă aveți întrebări sau vreți să discutăm mai specific, poate să vă arătăm niște exemple mai concrete din conturi sau de implementări, vă rog să ne scrieți comentarii sau puteți să ne contactați pe e-mail cu întrebările voastre și o să vă răspundem cu drag. Sigur, mersi frumos! Și eu mulțumesc, pa, pa! Pa!